Bună seara, prieteni, și bine ați revenit la un nou live, o nouă seară de duminică. Ei bine, de data aceasta cu o temă puțin mai aprofundată, zic eu, despre simțurile crapului și anume chemorecepția. Bun, acum pare să fie ok. Hai să rămânem așa. Dacă mă vedeți, dacă mă auziți, dacă puteți să-mi confirmați, îmi cer încă o dată mii de scuze pentru micile neplăceri. Chiar am avut probleme până acum cu programul ăsta de live, dar se pare că mai apar. Bun, bună seara Marian, bună seara Alex, Ionuț Bogdan, bună seara tuturor celor prezenți. După cum spuneam, în seara asta un subiect puțin mai amănunțit, să zic, despre comportamentul crapului și simțurile lui, și anume chemorecepția. Să vedem ce este mai exact chemorecepția și cum am putea noi să ne ajutăm de acest simțuri ale crapului. Bun, vă mulțumesc de prezență, îmi cer încă o dată mii de scuze pentru neplăcerile avute. Sper că mă vedeți și că mă auziți bine. Din ce văd, totuși camera nu este chiar cum trebuie poziționată. Dar chiar nu știu ce să-i mai fac în momentul de față. Hai să schimbăm pe laptop. Dar o să rămânem așa. Cealaltă cameră cred că are figuri, m-a părăsit. Rămânem cu camera web. O să încerc pe cât pot să nu mă prea mișc, ca să nu trepideze nici imaginea. Chemorecepția. După cum ați văzut, probabil o parte dintre voi, salutare pe scris la Method Feeder, deci după cum ați văzut, probabil o parte dintre voi am reușit să fac un filmuleț, să zic așa, despre acest subiect, despre aceste simțuri ale crapului. Chemorecepția, care se bazează cel mai mult pe gust și miros, să zic așa, dacă putem să luăm în ceea ce ne privește pe noi pescarii, pentru că, da, pe de o parte îi poate proteja și de prădători și în momentul reproducerii. Astea sunt subiecte mai puțin interesante pentru noi pescarii. Da, un videoclip la care am lucrat destul de mult, pe care l-am gândit destul de mult, sper să fi fost pe înțelesul vostru, și în continuarea lui am venit cu un nou live pentru a povesti puțin mai detaliat acest subiect. Da, după cum spuneam și în descrierea videoclipului, sau în începutul videoclipului, chemorecepția este capacitatea unui organism de a detecta substanțe chimice din mediu. Ce înseamnă asta mai exact? Modalitatea prin care crapul reușește să-și găsească hrana, să se ferească de prădători, sau modalitatea prin care reușește să se împerecheze, bătaia crapului, să găsească femeile, masculii și așa mai departe. Ei bine, crapul are în spatele nărilor un organ olfactiv prin care el primește semnale
mai exact prin care apa este în continuă circulație. Ei bine, pe corp, pe buze, pe înotătoare, linia transversală, linia laterală a crapului, există diferiți receptori care transmit semnale la acest organ olfactiv. Dacă vreți, îl putem numi exact cum am avea noi nasul. Semnale despre substanțele care se găsesc în apă sau în zona în care crapul circulă. Ei bine, în funcție de aceste substanțe, crapul poate, sau de substanțe pe care el le detectează, el poate intercepta hrană, pericol sau împerechiere și așa mai departe. Ce se întâmplă de fapt? Acești receptori primesc semnal, adică cum moleculele chimice transmit prin acest receptori la semnal către organul olfactiv, care transmite mai departe către creierul crapului și astfel el reușește sau astfel el ia o decizie ce să facă cu sursa pe care a primit-o. Adică este mâncare să se îndrepte spre ea, este pericol să se îndepărteze, și așa mai departe. Pentru a detecta aceste substanțe chimice în apă, ele, în primul rând, un lucru foarte important, ele trebuie să fie solubile, adică ele trebuie să se dizolve în apă. Gândiți-vă că dacă am arunca o piatră sau dacă am arunca, nu știu, o sticlă de plastic în apă sau o cană într-o apă, practic aceasta nu ar transmite nimic. Și asta datorită faptului că nu are o solubilitate în ea, nu are nimic pe care să se dizolve în apă. Cum să vă mai explic? Pentru aceste substanțe, dizolvându-se în apă, ajung la acești receptori ai crapului, care sunt transmis către creierul crapului, astfel reușind el să ia anumite decizii despre mediul în care el trăiește. Bun, hai să mai revenim puțin la comentariile voastre până să povestim mai departe. Dacă aveți între timp și alte întrebări, salutare tuturor, încă o dată. Claudiu, credeți că poate detecta uleiul din apă sau alte elemente insolubile? Ei bine, nu. Aceste substanțe, ele trebuie să fie, tocmai ce am răspuns oarecum la întrebarea asta, aceste substanțe, oarecum ele trebuie să fie solubile în apă. După cum știm, cu toții, uleiul nu este unul solubil în apă. Ceea ce cred eu despre ulei, totuși, este faptul că ajută mai mult, dacă mă uitam la camera cealaltă, nu o să mă uit la voi, ceea ce cred eu despre ulei este mai mult faptul că odată impregnat într-o nadă, odată impregnat într-un boiles, el ajută mai mult prin beneficii nutritive, dacă vreți să spunem așa, decât prin atracție. Mai puțin, atracție mult mai puțină.
Asta este o părere a mea personală. Bun, ziceam că încerc să nu mă mai mișc. Da. O rugăminte aș avea din partea voastră cu o distribuire, să ne adunăm în număr și mai mare. Totodată vreau să vă readuc aminte pentru cei interesați de conținutul pe care îl fac prin acest canal. În momentul de față aveți oportunitatea de a susține acest canal și mai mult. Sunt 3 abonamente, să zic așa, la acest canal. Găsiți link-uri în descrierea oricărui videoclip, cât și în descrierea canalului. În același timp pot aduce beneficii sau beneficii mici îmi lipsește cuvântul. Am un lapsus. Deci problemele sunt cele mai multe în seara asta pentru că este ultimul live pe care vreau să-l fac. În fine, puteți să aduceți mici cadouri, să zic așa, canalului pentru a susține acest canal și mai mult. Da. Marian, salutare încă o dată. Da, pe apă rece nu mai detectează nimica, cred. Detectează și pe apă rece, Marian, sau la ce te referi? Dacă poți să reformulezi încă o dată întrebarea. Marian, nu am înțeles exact ceea ce vrei să spui. Poate detecta spărtură de porumb nepreparat atâta timp. Hai să vă dau un alt exemplu. Porumb uscat, aruncat în apă. Ce transmite crapului? Nu-i transmite absolut nimic. În momentul când porumbul începe să fermenteze, prin fermentație se produc acizi organici care au o atracție asupra crapului foarte mare. Tot îmi vine să mă uit la camera din sus. Deci, aceeași chestie este și cu spărtura de porumb. O simplă atracție ce ar putea să aducă această spărtură de porumb, dar mai mult, aș spune eu, într-o apă curată, iar lacurile din România, la capitolul cu apă curată, adică apă limpede, este mult mai mic. Ar fi asupra culorii, doar că joacă și culoarea un rol important, să zic așa, în atracție, doar că mai puțin semnificativ decât acești simt al mirosului și al gustului. Da, aș încerca să schimb camera pentru că, sincer, vă spun, nu-mi place absolut deloc în momentul de față cum funcționează totul, doar că întâmplă și nu mai e probleme. În fine, asta este. Continuăm așa. Bun. Crapul are destul de multe papile gustative care sunt concentrate în interiorul gurii, dar mai există papile gustative care sunt pe mustăți, pe aripioară, iar toate aceste papile gustative lucrează simultan, să spun așa. Se crede oarecum că crapul, acum asta sincer să vă spun, nu știu în ce măsură, poate detecta gustul boilesului, dacă vreți, sau unui aliment, înainte ca el să-l mănânce. Doar că, totuși, o decizie finală stă în momentul în care acesta este aspirat.
înainte de a fi înghițit. Da. Aceste papile gustative pot distinge gusturi acru, sărat, dulce și așa mai departe. Dacă stăm să privim asupra aspectului, e bine, și atunci care gust credem că e mai bun? Sincer, nu știu ce să vă zic despre gusturi. Cred că cel mai neindicat ar fi să nu avem un gust amar în nada noastră. Cred că fiecare crab, la fel ca precum fiecare om are gusturile lui, deci nu cred că un gust sau un anumit gust ar fi cel mai bun, care ne-ar putea aduce cele mai multe rezultate, să zic. Spătura de porumb să o fierb dă randament mai bun. Bineînțeles, odată fiartă, spătura de porumb oarecum secrează anumite substanțe chimice, substanțe solubile la suprafața spărturii și automat este mult mai ușor detectată de către crab. Da. Dacă mai aveți voi și alte întrebări. Da, în mare parte despre teoria chemorecepției sau modul cum percepe crapul hrana, cam asta ar fi de spus, adică crapul are diferiți receptori, celule receptoare pe corpul său, începând de la aripioare, gură, mustăți, iar în interiorul subnării are acest organ olfactiv care interceptează aceste semnale de la receptori, semnale chimice primite de la receptori și le transmite spre creier. Astfel, crapul reușește să își dea seama de mediul în care el trăiește, adică dacă este în căutare de hrană, da, a primit o sursă în care îi spune că este hrană, sau un prădător a lăsat anumite substanțe chimice, își dă seama că da, în prezența mea se află un prădător și așa mai departe. Și un lucru foarte important este că aceste substanțe chimice să fie solubile în apă. Dumitru Stoia, cu mare drag, sunt pe baltă de 30 de ore. Oh, fii întins, Marian, fii întins. Și zici că dau un puț. Mă refeream că pe apă rece nu mai mănâncă nimic. Da, pe apă rece metabolismul crapului este mult mai lent. Șanse de a prinde pești este mult mai mic. Depinde foarte mult și de temperatura apei. Dacă temperatura este una foarte scăzută, atunci da. Dar încearcă să faci o localizare cât mai bună, o nadă mai puțină, o prezentare a monturii, încearcă adâncimi diferite. Clar, șansele pe vreme de iarnă sunt mult mai mici de a prinde crapi, să zic așa, pești. Da, pop-up-urile au foarte puține elemente solubile. Mulți folosesc chiar pop-up de plastic. Astea cum de le ia? Da, Claudiu, hai să privim și aspectul ăsta. Un porumb din plastic, sau cum să explicăm mai exact. Un porumb din plastic pus pe o montură cu plumb, să zic așa, aruncat în apă, să nu aibă în preajma lui nimic
nicio altă nadă sau așa ceva, altceva, cred că are șanse 1 la, nu știu, 1.000.000 de a fi absorbit de către un crab. Dar în momentul în care tu aduci la montura pe care o prezinți crapului în apă, tu aduci un momitor pe care atașezi o nadă sau aduci un săculeț solubil cu diferite particule sau un bec, dacă chiar vreți. Puterea de atracție, bineînțeles că este una mult mai mare. Șansele ca un plastic să fie luat de un crab, adică un plastic simplu, mă refer, pus pe o montură cu plumb aruncată în apă, ar fi doar prin vederea crabului, ceea ce ar fi șanse foarte mici. După cum spuneam, 1 la 1.000.000. Dar dacă tu pui diferite alte elemente, un momitor, o pungă solubilă sau un săculeț solubil cu diferite particule în el, bineînțeles că șansele de a fi luat este mult mai mare. Bun. Acum, povesteam principiul de bază sau cum se explică chemorecepția. Încerc să găsesc o poziție bună pentru că tot mișc masa și tot trepidează imaginea. Acum haideți să vedem, ok. Crapul interceptează diferite substanțe chimice. Dar care ar fi cele mai atractive substanțe chimice pe care crapul le poate percepe ca și hrană, ca și nadă? Ce substanțe îl determină pe el să creadă că în apropierea lui sau în zona lui se află o sursă de mâncare. E bine, de-a lungul timpului s-a dovedit că ar fi 3 substanțe mai importante sau mai esențiale care determină crapul să îndrepte spre sursă, care îl atrag cel mai mult pe crap. Și anume ar fi aminoacizi, acizi organici și sărurile. Da, despre aminoacizi, ce să zicem, toată lumea știe, sunt interceptați sau nu sunt interceptați, sunt cărămizile de temelie a proteinelor, sunt practic descompunerea proteinelor, aminoacizi prin care crapul reușește să supraviețuiască, cu alte cuvinte, să repare țesuturile, să aibă energie și așa mai departe. Cam să vă dau un exemplu, aceste aminoacizi se pot găsi în diversele substanțe, pești în descompunere sau crustacee sau așa mai departe, care se află în apă. Iar de-a lungul timpului crapul și-a dezvoltat o percepere a acestor substanțe foarte bună. Bun. După care vorbeam despre acizi organici. Acizi organici care sunt la fel și ei foarte atractivi către crab.
Pe aici putem include, dacă vreți, acidul lactic, acidul acetic, acidul citric, de care crapul este destul de atras. Oarecum acești acizi organici pot schimba și pH-ul apei. Totodată ei pot duce sau, cum să vă zic, ca sursă de hrană naturală te pot duce ca și descompunerea unor alimente sau chiar unor altor substanțe pe care se află în apă. Pentru că de obicei acești acizi organici se produc prin fermentație. La porumb din plastic, lângă îi pui un momitor sau un săculeț. Da, Marian, exact asta spuneam și eu puțin mai devreme. Bun. Apoi, mai departe, spuneam despre săruri. Sărurile pot influența oarecum salinitatea apei și pot indica prezența unor substanțe de hrană mai bogate în minerale, să spun așa. Un exemplu, o concentrație mai mare de săruri poate indica prezența unor crustacee sau, eu știu, a unor moluște, pe care crapul o poate intercepta ca și o sursă de hrană naturală. La fel cum se prezintă, cum spuneam, și despre aminoacizi sau acizii organici. Da, bun. Acum hai să mergem puțin mai departe. Așa mă defavorizează poziția asta a live-ului, cum trebuie să stau, dar nu sunt mulțumit absolut deloc. Imaginea trepidează, este, da, foarte urât. Asta e. Hai să mergem mai departe, să povestim cum putem noi să ne ajutăm despre aceste simțuri ale crapului, adică gust, miros, sau cum interceptează el mai exact aceste simțuri sau un simț al mirosului. Hai să dăm un exemplu simplu, practic. Toată lumea este atrasă de o aromă. Hai să luăm o aromă de căpșună, de exemplu. E bine, această aromă noi o punem la nas, ne miroasă foarte bine a căpșună, pentru că ea este volatilă, adică se dispersează în aer. E bine, crapul cu siguranță nu o să simtă acest miros de căpșună. El ceea ce o să simtă compușii organici pe care sunt prezenți în această aromă. O aromă este compusă sau poate fi compusă din foarte, foarte multe substanțe chimice. E bine, ceea ce percepe el din această aromă este exact acel compus organic care este prezent în acea aromă. Nici de cum el nu o să perceapă acel miros de căpșună, pentru că hai să ne gândim un lucru ușor, practic, căpșunile, bananele sau dacă veți creveții sau dacă veți, nu știu, altceva, nu au de-a lungul anilor, nu au crescut în lacuri, în berți, în râuri și așa mai departe. El nu are cum să aibă o percepere a acelui miros de căpșună.
pe care ne miroasă nouă când punem acea aromă la nas. Și mai exact, după cum spuneam, ceea ce percepe el este acel compus organic care este prezent în acea aromă. Cum putem să ne ajutăm noi cu această teorie a chemorecepției? De bine, practic adăugând în nada noastră acești compuși organici de care crapul este atras, să spunem așa, pe care el îi poate percepe foarte ușor, pe care acești compuși sau aceste substanțe pe care el le găsește și în mediul său natural. De când am început cu acest canal, am tot povestit mult despre lichide hidrolizate. Ce sunt aceste lichide hidrolizate? Ei bine, cum să încep mai exact? Odată, indiferent cum sunt făcute aceste lichide hidrolizate, cu ser sau cu enzime, practic este o fermentație. Ce se produce prin această fermentație? Acizi organici. Ce se întâmplă la sfârșitul fermentației sau până la sfârșitul fermentației? Acele molecule, acele proteine, acele bucăți de, hai să luăm ficat, de exemplu, sunt descompuse în molecule mai mici, adică proteina este descompusă în aminoacizi. Aici, în funcție de hidroliza făcută, poate să fie mai mici sau mai mare, adică ramificația lor poate să fie mai mică sau mai mare, dar astea sunt cu totul și cu totul alte subiecte. Da, spuneam că acizi organici, aminoacizi, exact ceea ce crapul percepe în mediul său natural. Bine, adăugând aceste lichide hidrolizate, avem în primul rând atracția necesară pe care crapul are nevoie pentru a identifica o sursă. Adică de a percepe că, cum să zic, la o anumită distanță de el se află o sursă de mâncare. Practic, asta se întâmplă în apă. Noi ne aruncăm boilesurile noastre în apă sau nada noastră sau pelet sau porumb sau vedem cazul boilesurilor. Aceste boilesuri încep să dea afară din ele, adică acești compuși organici, să zic așa, acești aminoacizi sau săruri, încep să se, fiind solubile în apă, bineînțeles, încep să se dizolve, se creează, cum să vă zic, precum un nor de fum sau un fum de la țigară, cu diferite ramificații, mai tare, mai puțin tare, în funcție și de curenții care sunt în apă. Ei se dispersează în apă, astfel ajung la receptorii crapului. Receptori care iau informația, o transmit către organul olfactiv, iar acesta o transmite mai departe spre creierul crapului. Ei bine, în acest moment crapul ia decizia. Este un semnal de mâncare. Ce face crapul? Se îndreaptă spre sursă, adică spre boilesul nostru. Ajunge la sursă, mai exact la boilesul nostru, o analizează, adică el primește
cu cât se îndreaptă mai mult spre sursă, spre boilerul nostru, semnalul devine din ce în ce mai puternic. Adică, hai să vă spunem, nu știu, să vă dau un exemplu. Ca un fel de... El primește un semnal de la boilerul nostru că undeva este o sursă de mâncare. Ok, s-a aprins un beculeț. Ce face cu acest semnal? Creierul îl percepe sursă de mâncare, bun, ne îndreptăm spre el. Se duce, se îndreaptă spre sursă, spre boilerul nostru, practic, pe drum, el mai primește și alte semnale. Apropiindu-se tot mai mult, semnalele devin tot mai puternice. Se aprind tot mai multe beculețe, tot mai multe beculețe. Asta să dăm exemplu cu beculețele. Ajunge la boilers, îl analizează. Aici intervine gustul. Gustul care este un element foarte important în alimentația, nu în alimentația unui crab, în orice alimentație, dacă vreți. Uite, și în alimentația noastră, un gust amar, un gust, nu știu cum să zic, nu îmi vine alt cuvânt în momentul de față, adică tu poți să percepi un miros foarte, foarte plăcut de la o prăjitură. Hai să luăm un exemplu, o prăjitură. Îți miroase ție, wow, ce bine miroase. Tu iei prăjitura aia, te uiți la ea, tu în momentul ăla studiezi, să vezi cum arată și așa mai departe. Papilele tale gustative se află doar în gură. Ei bine, crapul are papile gustative, după cum ziceam, și pe aripioare, pe buze și așa mai departe, prin care oarecum se spune, am mai spus-o și la începutul videoclipului, că el poate să detecteze înainte ca să absoarbă boilerul, poate să detecteze gustul acestuia. Doar că decizia finală tot în interiorul gurii se ia. E bine, el vine, detectează sursa, o studiază și până la urmă o aspiră. Ei, pentru noi, sau să zicem, pentru un pescuit la intercepție, pentru un pescuit care să te ajute să prinzi un crab, este suficient. Dacă a aspirat, acolo este și cârligul, este suficient. O mecanică bună, cârligul înțeapă, am prins peștele. Dar în momentul în care vrem să prindem mai mulți pești, în momentul în care vrem să avem o partidă bună de pescuit, e bine, avem nevoie ca ca crapul nostru să mănânce cu încredere boilerul, adică să nu se rezume totul doar la o simplă aspirare a boilerului, a unui simplu boiler. E bine, trebuie să ne gândim că crapul nostru trebuie să perceapă hrana noastră precum o hrană naturală, dacă vreți să-i spunem așa, să-i oferim încredere că ceea ce îi oferim noi este o hrană bună, o hrană de calitate, o hrană nutritivă în care el poate avea încredere, prin care el își poate satisface nevoile nutritive, să spunem cu alte cuvinte. Da, deci în principiu cam asta ar fi. Sper că m-ați înțeles ceea ce am vrut să explic cel mai mult. În momentul în care, hai să mai încerc încă o dată, în momentul în care noi am luat acea prăjitură în mână, am văzut-o, am mirosit foarte, foarte bine. Am mușcat din ea, când am mușcat din ea, ne-a lăsat un gust amar, sau dacă vreți,
un gust de ars sau... E bine, ce facem cu acea prăjitură? O scuipăm afară. La fel se întâmplă și cu boilesul nostru. Crapul poate să aspire un boiles, adică semnalele percepute de la el poate să-l facă ca acel boiles să fie mâncat de către crap. Adică să fie aspirat de către crap, doar că până a fi înghițit trebuie să treacă încă un test, dacă vreți să spunem așa, adică testul gustului. Adică dacă boilesul ăla nostru are un gust amar, are un gust de arsură, are un gust de fum, sau gândiți-vă la alte gusturi neplăcute, un gust plin de chimicale, dacă vreți să spunem chiar și așa, el o să fie scuipat afară. Și cel mai probabil ce se poate întâmpla, capul să se îndepărteze de zona noastră sau de locul unde pescuim. El nu mai are încredere în ceea ce oferim noi și așa mai departe. Bun. Mai aștept întrebări și din partea voastră. Dacă nu ați înțeles ceea ce am vrut să explic prin această teorie a chemorecepției, aștept întrebări din partea voastră. Da, în mare, cam asta este. Crezând în această teorie a chemorecepției, sincer să vă spun, de când am descoperit această teorie a chemorecepției și adică de când am început să studiez, să citesc mai mult despre această teorie a chemorecepției și gândurile mele au fost mult mai diferite. Mai povesteam și pe alte live-uri. Hai să ne gândim logic, cum percepe sau ce poate transmite, ce miros, ce arome poate transmite o larvă de libelulă în nămol unui crab. Ei bine, simțurile crabului fiind foarte dezvoltate, aici mai poate interveni și mișcarea care este dată de linia laterală a crapului, adică este interceptată de către linia laterală a crapului cel mai mult. Mai exact, vibrațiile în apă produse de o larvă de libelulă prin mișcare pot fi detectate de crab. Semnalul chimic primit, vibrațiile sau să vă zic, acești factori împreună pot să-i dea crapului un semnal mult mai exact că acolo este o sursă de hrană și mai mult de atât poate să-i spună prin experiența avută și cu alte ocazii în care a găsit larve de libelulă, să zicem așa, poate să-i spună că acolo se află o sursă de hrană, mai exact larve de libelulă. Adică o proteină foarte bună pentru el. Bun. Uite, o întrebare din partea lui Naide Florin. Credeți că nada, cu cât e mai fină, crapul o percepe mai bine? Da, aici întrebarea ta este foarte bună, Florin, și să spun de ce, pentru că până în prezent am vorbit despre elementele lichide care pot să transmită crapului semnale chimice de hrană, dar ei bine, avem și semnale solide care pot să transmită crapului semnale de hrană.
Și aici mă refer la diferite tipuri de extracte sau făinuri de pește predigerate sau proteine solubile de pește sau proteine solubile din lapte, VPC și așa mai departe, care transmit crapului semnale chimice. Practic și ce sunt și aceste făinuri, e bine, sunt de fapt aceste proteine. Hai să luăm un exemplu. Ce exemplu să vă dau? Hai să luăm tot ficatul. E bine, din acest lichid hidrolizat de ficat, noi dacă eliberăm sau evaporăm, scoatem toată compoziția apei, până la urmă ajungem la o parte solidă, care o să fie un extract de ficat. Practic este proteina sau ficatul descompus, făcut lichid și refăcut în făină. Deci, practic, în aceste făinuri se regăsesc aminoacizi, diferite compuși organici, substanțe organice și așa mai departe. Nu poți să zici oarecum, Florine, că cu cât este mai fină, cu atât este mai solubilă. Ca să fie mai solubilă, acea proteină sau nu știu dacă mă înțelegi prin cuvântul, dacă zic proteină, uite și făina de porumb. Cu cât este mai fină, nu poți să zici că ea este solubilă în apă. Dar dacă facem o hidroliză enzimatică la acest porumb, e bine, ea are o solubilitate în apă mult mai mare. Practic, dacă făina noastră este mai fină, nu neapărat că este și solubilă în apă, ea trebuie să se dizolve în moleculele de apă, dacă mă înțelegi ce vreau să spun, ca să transmită semnale de hrană. Pentru că, hai să dăm un exemplu, un mic firicel din acea făină, dacă se duce la receptorii crapului, asta nu înseamnă că el percepe ca o sursă de hrană. Deci acea făină, în primul rând, trebuie să fie solubilă în apă ca să transmită semnale chimice de hrană. Ca să vă dau și un alt exemplu, făina de pește LT94, în descriere sau pe unele site-uri, dacă ați mai citit în descriere, scrie că are și poate avea o solubilitate între 20-30%, ceva de genul. Adică 20-30% se dizolvă în apă, adică se poate descompune în moleculele de apă. Bun. Cum vezi echilibrul dintre atracție și nutriție? Ce procent de elemente de atracție este cel mai optim? Da, o întrebare bună, Claudiu. O nadă, un boles are nevoie și de atracție, pentru că fără atracție, bineînțeles, nu putem să spunem crapului că sau aici este o sursă de hrană, de mâncare. Sau depinde foarte mult și de tipul de partidă pe care vrei să-l faci. Pentru că dacă privim pentru o partidă de 12 ore sau 24 de ore, să zicem așa, nutriția este mai puțin importantă decât atracția. Acolo ai nevoie de mult mai multă atracție decât nutriție. Nutriția vine când faci partide mult mai lungi. Partide de 48 de ore, să zic așa, 72 de ore sau o săptămână. Acolo, bineînțeles, intervine nutriția cel mai mult. Partide de 12-24 de ore,
atracția, semnalul transmis către pește și gustul, eu zic că sunt cele mai importante. Pentru că pe când o să reușească crapul să digere ceea ce noi am oferit, pe când o să reușească să asimileze nutrienții pe care noi i-am oferit, atunci noi nu o să mai fim la pescuit, noi o să fim deja acasă. Deci după 12 ore, într-o partidă de 12 ore, nutriția este mai puțin importantă. Da, ca să facem un echilibru între nutriție și atracție, le-a spune 50-50. Într-un boiles, puse într-un boiles, într-un boiles, deci nici unul de cursă lungă, nici un boiles de atracție. Într-un boiles la mijloc. Un 50-50. Și atracția este importantă, pentru că degeaba tu ai elemente proteice multe în boiles dacă nu ai și elemente solubile, elemente care să transmită crapului acele semnale chimice. Ei bine, în timp el o să fie descoperit, dar asta poate să dureze în 24 de ore, de exemplu, până o să fie descoperit boilesul de către crap. Și atunci tu trebuie să-i dai un impuls mult mai puternic. Mircea Constantin Gheran. Interesant ar fi de aflat cu ce asociază crapul aromele de fructe cu arome din mediul lui. Și aici mă refer la aromele de fructe exotice. Oare în mediul lui are cumva niște fișiere, nu înțeleg, fișiere ancestrale cu gusturile. Ceea ce tocmai am explicat asta, Mircea, și anume mai exact că de-a lungul timpului crapul sau aceste arome de fructe, hai să luăm ananasul, că este tot o aromă destul de cunoscută și o aromă destul de folosită, nu a crescut în lacuri și așa mai departe. Ceea ce percepe crapul din această aromă este exact acest compuși organici. Dacă se află se află acest compuși organici în aromă. Noi când o mirosim, ne miroase frumos ananas. Ei bine, crapului nu o să simtă acel gust de ananas sau de căpșune sau de ce vreți altceva. El o să sau aceste organe olfactive aflate în spatele nărilor o să perceapă substanțele organice prezente în această aromă. Bună observație. Știe ce folosim arome diferite din moment, ce crapul nu le percepe diferit. Și de ce folosim arome diferite în moment ce crapul nu le percepe diferit? Asta este doar o concepție a pescarilor, să zic așa. Hai să încerc cu căpșună, hai să încerc cu squid, hai să încerc cu una, să încerc cu cealaltă. Eu nu folosesc arome, tot am rezultate la pescuit. Deci eu am mai spus-o pe live-urile mele că aromele sunt pentru pescar, nu sunt pentru pești. Acum fiecare folosește ce vrea, nu pot să oblig pe nimeni, asta e părerea mea. E o atracție mai mult, hai să spunem, o aroma este mai mult o atracție către, nu știu să folosesc ceva termeni, o atracție a pescarilor spre raft decât a peștelui spre sursa de nadă. Acești compuși organici, se spunea mai devreme,
puteți folosi acid lactic, acetic, adică oțetul, după cum ați văzut că în boile scris cu condimente este introdus. Vreau să spun că într-un alt boiles este sau nu este introdus. Da, deci asta este ceea ce percepe un crap. El niciodată nu o să perceapă aroma aia de ananas, dacă vreți să luăm fructe exotice, sau aroma aia de squid, adică mirosul ăla pe care îl simțim noi. El o să perceapă compuși aia organici care sunt prezenți în acea aromă, dacă sunt prezenți. Pentru că și aromele în ziua de astăzi nu se mai produc la calitatea care se produceau cu mulți ani în urmă. Salutare Geo Mircea, salutare Eric Neme, salutare Claudiu. Aromele sunt percepute diferit de crap în funcție de pH-ul lor, nu de mirosul pe care îl avem noi oameni. Părerea mea. Da, absolut. pH-ul, da, oarecum fiecare aromă are un pH diferit. Aici, da. Adică aici, da. Există arome cu un pH bazic, există arome cu un pH acid, care pot să transmită și acest pH poate da să transmită oarecare semnal crapului, doar că într-o măsură mult mai mică. Deci, cum să vă zic, nu cred că se tot vorbește despre pH-ul ăsta, nu cred că pH-ul este un factor esențial a unei nade, a unei boli și așa mai departe. Hai să luăm alt exemplu. Porumbul, uite, îl aruncăm în apă, ce transmite crapul? Nu îi transmite absolut nimic. Îl punem porumbul și îl fermentăm. Prin fermentație se produc diferiți acizi organici. Ei bine, porumbul nostru transmite un alt semnal mult mai puternic crapului de hrană. Nouă ce ne miroase miroase acest porumb? Acru, cum să vă zic, acru, alt cuvânt, nu știu cum să zic. Ei bine, crapul primește aceste semnale de compuși organici pe care îi transmite din porumb, receptează semnalul, este sursă de hrană, se îndreaptă spre hrană și astfel o poate consuma. Depinde și de cum se Da, observ aici pe live ceva foarte interesant. Deci este chiar domnul Mircea Ghelean. Oh, ce onoare! Bună seara, bună seara! Și îmi spune că serul EM1 de unde pot cumpăra? Dumitru Stoia, serul EM1 nu trebuie să-l cumperi, îl poți produce singur. Acasă pe canal am un videoclip cu tema asta. Și domnul Mircea Ghelean ne spune că da, am dreptate. Da, mă bucur că un producător de nadă îmi oferă încredere, adică îmi oferă dreptate. Domnule Ghelean, dumneavoastră, în câte variante de arome produceți nadă și boilesuri? Deci prin asta mi-am dat seama că domnul Mircea Ghelean este prezent pe live. Prin nume, Mircea Constantin Ghelean, da, m-am gândit, dar nu mi-am dat seama. Da, este o onoare. Mulțumesc de prezență. Ce pot să spun? Bun. Hai să revenim la live-ul nostru și la tema live-ului. În continuare, chiar sincer, nu-mi place statura cum este aici prezent. Se tot mișcă camera, dar asta e. În continuare,
Este o coincidență de nume? Da, în fine. Mai mult sau mai puțin important. Corect cu porumbul, doar că prin fermentație devine acid. Deci ceva în apă schimbă. Diferența e că nu e atacat de bacteriile apei cum se întâlnesc cu bilele. Da, doar poți să faci și cu boilesul, poți să faci aceeași chestie, adică să-i faci o bilă mai acidă, Claudiu. Da, asta o discutam la conservarea boilesurilor și mai exact la faptul că poți să incluzi sau un pH mai acid sau să faci boilesul tău să dai un pH mai acid, poate să te ajute să-ți conserve boilesul pentru o perioadă mai lungă de timp, pentru că bacteriile rele sau bacteriilor rele nu le place acest mediu sau nu supraviețuiesc în acest mediu. Doar că aici da, le citeam întrebarea lui Claudiu. Prin fermentație devine acid, exact, se produce acid acetic, de multe ori se folosește la fermentație, se folosește zahăr, iar în combinație cu zahărul se ajunge până la se poate ajunge la acid acetic, doar că și compuși organici se produc prin fermentație. Cum putem afla care sunt ingredientele solubile cele mai eficiente? Aici, da, întrebarea e bună. Poți să vezi gradul de solubilitate al ingredientelor, dar aici îți trebuie o fișă tehnică a ingredientelor, adică nu doar o simplă descriere a lor pe site-urile unde le găsești, și anume mai exact cât de mult cât de mare este gradul de hidroliză făcută. Nu știu cum să mă exprim mai exact. Pentru că și hidroliza asta se produce mai multe tipuri. Cât de mult este descompusă această proteină? Câte ramificații de aminoacizi și așa mai departe. Nu știu cum să spun altcumva. Deci am avea nevoie, Claudiu, de o fișă tehnică a fiecărui ingredient și aici fișă tehnică a ingredientelor solubile, adică făină de pește predigerată sau extracte și așa mai departe. Aici cel mai bine ar fi să cauți o sursă exactă, să vezi, adică producătorul ar putea să spună mult mai exact. Astfel poți să afli și gradul de solubilitate al ingredientelor. Bun. Da. O mică distribuire ar fi foarte benefică pentru a ne aduna un număr mult mai mare pe live. Încerc 2 secunde să da, am revenit. Da, o fi Mircea Gherean, producător de nadă sau coincidență de număr? Dacă domnul Mircea Constantin Gherean spune că este o coincidență de nume. Acum, dacă o fi sau nu o fi, rămâne de văzut. Oricum, dacă ar fi, nu, mulțumim de prezență. Ar putea să ne spună mici secrete din producerea boilesurilor, pentru că are o experiență mult mai vastă decât noi, cu siguranță. Mai mult, ce putem să spunem, Claudiu?
Cine o fi, cine nu o fi, rămâne de văzut. Da, o nouă întrebare din partea lui Claudiu. Nu dăm importanță pH-ului apei, dar oare de ce bilele cu aromă de fructe sunt mai prinzătoare? Ca să zic așa, ținând cont că majoritatea aromelor fructate sunt acide. Iar apa în general are un pH bazic. Crezi că aromele de fructe sunt mai prinzătoare? Nu pot să zic, poți să zici chiar treaba asta, adică nu poți să zici, nici nu poți să o negi. Uite, eu de exemplu, am mai zis, eu sunt fan fish meal, adică pentru mine, dacă nu am făină de pește într-un boile, să nu prea dau importanța acelui boile sau nu prea am încredere, nu mă oferă încredere așa multă. Când ai spus despre, sau pe de o altă parte, când spui despre acid, da, mici sunete de la vecini, sper că nu le auziți. Când spui despre acid, sau despre acidul acetic, eu zic că, Claudiu, este nu doar perceperea sau nu doar atracție prin perceperea substanței de către crab. Eu cred că este mai mult și dată și de gust, dacă mă înțelegi ce vreau să zic. Hai să-ți dau un exemplu, luăm noi un exemplu, o mâncare pe care noi o facem, o ciorbă. Dacă pui puțin oțet în ea, devine puțin mai acră, gustul ei este mult mai bun. Mai ales după o noapte bună de pescuit, între ghilimele. Da. Așa ca să fac o mică glumă. Sau într-o salată, uite, o condimentată. I-ai pus puțin sare sau un ulei de măsline sau altceva și automat, dacă ai adăugat puțin oțet, mai acid, oarecum i-ai schimbat, adică i-ai schimbat, îi schimbi total și gustul. Eu zic că intervine și atracție dată de gust al acestor boli. Nu știu, o părerea mea personală. Eu zic totuși, Claudiu, că gustul este mai important decât pH-ul, dacă e să o privim pe aceste două aspecte. Vlad, salut! Unde pot citi despre chemorecepția la crab, în afară de ce se găsește pe net? Păi pe internet. Acum nu știu cărți exact despre chemorecepție, eu ce m-am documentat este doar pe internet. Dacă vrei, ce să-ți recomand, Carp Online. Acolo găsești destul de multe, sau găsești și pe forumuri, mai găsești și pe revistă, adică pe pagină, despre pe pagina Carp Online, dar citeam următorul comentariul lui Claudiu. Geo Mircea, mulțumesc foarte mult, hai cu un like, da, să nu uitați de like, am nevoie de like-uri, hai, cât mai multe. Distribuire pe Facebook în grupul că merită aceste live-uri. Geo, mulțumesc foarte mult, vă mulțumesc și tuturor celorlalți. Da, să facem o mică paranteză, o mică pauză. Vlad, dacă chiar vrei, pot să te ajut eu cu mici informații despre mai exacte, mai detaliate despre chemorecepție.
mă găsești pe Facebook, scrie pe Messenger și poți să-ți trimit câteva linkuri. Sau poți să intri tu pe Carp Online și cu siguranță o să găsești. Da, ziceam, făceam o mică puțină paranteză, mai exact că se apropie sărbătorile. Din păcate, săptămâna viitoare nu pot să mai țin live-ul, după care urmează sărbătorile pentru toți. O să mă întorc și eu puțin acasă de sărbători, deci o să fie o mică pauză până anul viitor, dar nu vă speriați, nu o să dureze un an, mai exact câteva săptămâni de pauză de live-uri, probabil și postări cu videoclipului a canalului. Iar începând de anul viitor o să revenim, când mai exact o să vă anunț, atât pe pagina, sau atât pe YouTube, cât și pe pagina de Facebook cu live-ul sau postări de videoclip. Dar ca o idee, cu siguranță prima dată o să revin cu un videoclip după această mică pauză, iar pe urmă o să intrăm iarăși într-un nou live. Da, corect. Revenind la comentariul lui Claudiu, corect, deci aroma e cea care te atrage și apoi gustul. Păi, da, aroma. Doar că ceea ce spuneam mai devreme, Claudiu, despre aromă. Cum percepem noi o aromă și cum percepe crapul o aromă. Mai exact, ceea ce percepe crapul din acea aromă de căpșună, cum ziceam mai devreme, bolesti de fructe, este acel compuși organici, nu acel miros de căpșună care ne vine nouă. Deci, clar, primul semnal este dat de acel compuși organici, după care, bineînțeles, intervine gustul. Pe măsură ce crapul se apropie tot mai mult de sursă de bălesul nostru. Sarea, crezi că are o importanță mare? Schimbă pH-ul sau e de gust? O cantitate de sare asupra pH-ului nu pot să spun un răspuns exact. O cantitate de sare este, pe lângă aportul de potențiator de gust care îl are, poate aduce semnale de hrană, după cum spuneam și la început, adică prezența unor moluște, prezența unor viețuitoare subacvatice, eu știu, raci și așa mai departe, pe care crapul îi poate intercepta, adică vitamine, minerale prezente în sarea noastră odată ce ea se dizolvă în apă. Deci, da, eu cred că și sarea poate avea, deși în proporții mai mici, pentru că o cantitate totuși foarte mare de sare poate avea și lucruri pozitive, dar poate avea și, depinde cum o interceptăm. Și depinde cum o folosim. Știi cum percep eu aceste gusturi? Că până la urmă la asta se rezervă și sarea. Pentru că și sarea, la fel ca și mierea, dacă vreți. Sarea, adică gust sărat, mierea, gust dulce. Exact cum este și la oameni. Dacă privim pe copii, îi poți atrage cu o mică bomboană, să zic așa, adică îi poți atrage. Îi atragi instantaneu cu o bomboană sau cu ceva dulce. E bine, pe un om mai în vârstă, acea bomboană pentru el, acel gust dulce este nesemnificativ. Sau ciocolată, dacă vreți. Aceeași chestie este. Deci, dacă vrei să te duci
Doar dacă vrei să te duci. Dacă vrei să faci un pescuit sau știi că în lacul care se află, în care pescuiești, sunt exemplare mai mari, te poți duce cu o cantitate mai mare de sare, sau dacă te interesează și mai mult peștele mai mic, te poți duce cu o cantitate mai mare de dulce, să zic așa. Asta este modalitatea prin care eu concep aceste gusturi la pește. Dar referitor la schimbarea pH-ului, nu știu să spun exact. Ca să vă dau un alt pont, ce poate să schimbe pH-ul este bicarbonatul de sodiu, poate să-ți urce ție pH-ul. Și asta o știu din testele pe care le fac la lichidele hidrolizate, adică la modul din care le-am făcut de la modul de preparare a lichidelor hidrolizate, pentru că da, în momentul, adică am ceva timp destul de bun de când am început alte tipuri de teste cu lichide hidrolizate și tot mai lucrez la ele. Unul este gata, unul destul de interesant, o să apară un videoclip cu el în curând. Bun. Deci bicarbonatul de sodiu te poate ajuta ca să-ți crească pH-ul, să crească pH-ul apei, spre baze. În timp ce oțetul, sarea de lămâie sau destul de multe alte ingrediente mai acide, să zic așa, poate face să scadă. Apa rece împiedică dizolvarea ingredientelor din boles, dar în pungi, făina de pește sau alți atractanți plutesc. Stai să mai citesc încă o dată întrebarea. Deci, apa rece împiedică dizolvarea ingredientelor din boiles. Da. Dar în pungi, adică în pungi, în begul te referi, mă gândesc, făina de pește sau alți atractanți plutesc. Aici chiar nu știu la ce te referi. Adică te referi la faptul că nu se dizolvă, rămâne așa. Dar apa rece, bineînțeles că împiedică. Adică dispersia este pe o apă caldă mult mai mare a ingredientelor solubile decât pe o apă rece. Dar ingredientele solubile, ele tot se dizolvă, chiar și pe apă rece, doar că intensitatea de dispersie este mult mai mare. Adaugă lichide hidrolizate în pungi și poți să ai o dispersie mult mai bună, sau adaugă o parte mult mai uscată a nadei sau o parte uscată a nadei, adică să nu fie umectată foarte, foarte tare, și atunci șansa ca ea să se desfacă mai repede este mult mai mare. Antinoiu Gelu, salutare, te salut și eu pe tine. Ceva comestibil, în natură, ce e dulce e asociat cu ceva comestibil, iar ce e amar e repulsiv. În general vorbind, nu 100%. Da, absolut, ai perfectă dreptate, Claudiu. Adică când vorbești de un gust dulce, imediat te gândești la ceva ce ai putea să mănânci. Când te gândești la un gust amar, creează repulsie, să zic așa. Bun. Da, chiar îmi pare rău de live-ul din seara asta pentru camera. Hai să facem încă un test mic. Să vedem. Da, este tot la fel. Da, sper până la următorul live să reușesc să nu mai am probleme. Este prima dată când am probleme cu camera.
Geo Mircea: știu o întâmplare când colegii voiau să-i facă rău unui pescar și au aruncat 10-15 kg de sare, iar a doua zi a prins foarte mult pește pescarul. Mi se pare că aici, pe canalul de YouTube, am fost întrebat într-un comentariu că sarea este bună la pești. Sau ceva de genul, nu mai știu exact cum a fost comentariul. Păi hai să stăm să ne gândim. Dacă sarea nu este bună la pești, nouă ne este bună sarea. Păi în apă 10-15 kg de sare. Bun. 10-15 kg de sare mi se pare o cantitate mare, bineînțeles. Doar că hai să o privim în aspectul dizolvării în apă. Într-un lac, nu vorbim de apă curgătoare, pentru că acolo curenții spală, acolo totul se duce în jumătate de oră, nu mai este urmă de sare, vorbim lac. Aceste 10-15 kg de sare se dizolvă, nu? Dizolvându-se, ce lasă în urmă? Minerale. Din ce este compusă sarea? Din diverse substanțe chimice. Nu știu să vă dau exemplu. Adică compoziția sării exactă. Doar că știu că conține minerale. Ce sunt aceste minerale? Bineînțeles că este atracție pentru pești în general, nu doar pentru crab. Absolut, Geo, după cum ziceam și mai devreme, în funcție și de circumstanțele care vei. Dar asta nu înseamnă că gata, dacă te duci cu 10-15 kg de sare sau îți cumperi sare, te duci la pescuit, nădezi 10-15 kg, înseamnă că prinzi pești. Experiențe cu sare, dacă tot vorbim, hai să vă spun, am avut și eu experiențe pozitive, să zic așa, adică am adăugat sare în pungile solubile. Și nu tot timpul, să zic, dar de multe ori am avut răspuns mult mai rapid al peștelui. Nu pot să zic că mi-a adus capturi mai mari, dar am avut un răspuns mai bun, mai rapid al peștelui, adică trăsătura a survenit mult mai repede. Dar ce vă recomand, am mai tot spus-o pe canal, vă recomand sarea de mare, sarea grânșoasă, sarea de Himalaya, care vreți voi, cât mai naturală să fie. Deci eu folosesc și vă recomand și vouă să folosiți sarea cu încredere. Este o atracție către pește. Și acei 10-15 kg de sare, dacă stăm să privim pe, nu știu, hai să zicem o suprafață de 20 de metri pătrați dizolvată, deci nu, apa aia nu a devenit o apă în care peștele să nu mai poată să stea, să zic așa. Deci, da, sarea este bună și vă recomand. Bun, dacă mai aveți și alte întrebări, dar se pare că eu am mici probleme aici de la streamul de live. Sunt cele mai multe probleme. Da. Hai să văd dacă schimb camera cum se vede. Puțin să-și revină. Bun, dacă mai aveți și alte întrebări, mai avem puțin timp la dispoziție. Nu uitați de o apreciere a live-ului. Mi-ar fi mie de ajutor. Da, nu este cea mai bună imagine. Bun, hai să schimbăm camera și să revenim la live-ul nostru. Da, o nouă întrebare din partea lui
Gheorghe Angheluța. Marius, câtă făină de krill se poate adăuga într-un mix maxim? Eu ți-aș recomanda oarecum, Marian, să te duci la 100 de grame cu făina de krill. Poți să încerci și mai mult. Contează foarte mult de ceea ce primești, adică de făina de krill. Pentru că, uite, și eu de-a lungul timpului am avut achiziții de făină de krill, dar în calități diferite. Adică a fost dăți când am primit făină de krill în cantitate mai, sau cum să zic, o făină de krill mult mai grea, mai densă, ceea ce a însemnat că a fost o făină, cum să zic, o făină mai, din care nu a fost extras substanțe, o făină, cum să zic, care are mult mai puține carapace de krill, și a fost dăți când am primit făină de krill care a avut mult mai multe carapace, care au avut o densitate mult mai mică. Deci, eu aș zice, Marian, să te duci la 100 de grame, poți să încerci și mai mult, să faci mici teste cu ea, poți să ajungi și la 150, doar că cam acolo ar fi o părere de-a mea. Dacă primești o făină de krill care are destul de multe carapace, poate să fie și 100 de grame, o să fie cam mult. Dar totuși, cu 100 de grame eu zic că te poți descurca liniștit. Deci cam asta ar fi sfatul meu. Fără mici teste nu poți să-ți dai seama exact. Contează foarte mult și de restul ingredientelor din mix. Dar o părere personală, 100 de grame este un punct bun de plecare. Geo Mircea, mie mi se pare ciudat să atragă. Dacă ar fi așa, s-ar nădi doar cu sare. Acum părerea e împărțită. Eu cred că e mult o repulsie. Consideră că și la oameni nu mănâncă sărat și alții nu. Da, ziceam asta, Claudiu, mai puțin în urmă pe live, că gusturile diferă și la pește, la unii, la alții. Sunt 100% convins de treaba asta, precum suntem și la noi la oameni. Cum spui și tu, unii mănâncă mai sărat, alții nu. Ți-am zis că eu am mai avut mici experiențe cu sare adăugată în pungii solubile. Uneori am avut prezentări și am observat treaba asta. Am avut prezentări mult mai rapide, atât eu cât și colegul Marius. Adică am pus sare în pungă și când mă refer că am pus sare în pungă, mă refer la 2-3 lopățele de sare, deci nu luat cu degetul. Pus o cantitate destul de bună de sare în pungi și am avut răspuns mult mai rapid din partea peștelui. Alteori nu s-a întâmplat treaba asta. Deci, cum ziceam, nu poți să te duci acum că gata, mă duc la magazin, îmi cumpăr 20 de kg de sare și rup toată balta. Nu se poate întâmpla treaba asta. Trebuie încercat, văzut. Azi am făcut un control și micropeleții și nada erau mucegăite. Erau puse de mine în pungi. Cele începute în pungile originale nu erau stricate, le-am mutat în găleți de plastic. Da, păi au fost umezeală, să zic așa, Claudiu. Ce pot să zic? Vezi, și o cantitate, sau cu alte cuvinte, umezeala este principalul motiv pentru care apare mucegaiul. Sau, uite, vă dau un exemplu ce se poate întâmpla. Te duci la pescuit și, nu știu, s-au dat puțin nada sau micropeleții, cum zici, sau a venit o ploaie și ți-au dat puțin nada și a rămas puțin
nadă umedă. E bine, ăla este principalul motiv pentru care pot să apară mucegaiul. Umiditatea este principalul factor. Salutare Marian Sârbu, salutare și ție. Da. Așadar, cu o nouă rubrică de live, o să ne vedem cel mai sigur săptămâna viitoare, vreau să zic, anul viitor, adică luna viitoare, luăm o mică pauză, după care o să revenim în forță. Încă o dată vreau să vă mulțumesc tuturor pentru interesul acordat față de acest canal, pentru faptul că sunteți alături de acest canal. Datorită vouă am reușit, uite, într-un timp, sincer să vă spun, nici nu când m-am reapucat de YouTube, nici nu m-am gândit că o să reușesc într-un timp atât de scurt să ajung să accesez sau să devin partener YouTube. Cu alte cuvinte, pentru a deveni partener YouTube ai nevoie de 4.000 de ore de vizionare. Nu m-am gândit că de când în sfârșitul iunie, începutul august am început cu asta. Și iată, până în momentul de față am reușit treaba asta și asta datorită vouă, datorită interesului față de acest canal. Nici videoclipuri foarte multe nu am făcut. Deci țin să vă mulțumesc încă o dată foarte mult. Dar o să revenim în forță în noul an cu, zic eu, informații mult mai valoroase. Da, se pune multă sare în sacul pentru PVA că nu topește. E clar că nu merge nimeni cu sare în loc de nadă sau cine vrea poate încerca. Baftă, îi doresc. Da. Eu unul sincer referitor la sare nu am nădit niciodată. Am auzit și eu că se mai practică năditul cu sare, adică cu spombul cu sare. Am auzit. Și că unii chiar ar avea rezultate. Acum, sincer să vă spun, nu știu, nu am încercat niciodată ce truc poate fi cu sarea sau nu poate fi, nu știu. Dar clar că o anumită atracție o are și sarea asupra apei. Adică, cum să vă zic, aceste trucuri să prinzi pește cât mai mult și așa mai departe, nu sunt criterii care pe mine să mă atragă să fiu interesat. Pe mine ceea ce mă interesează este faptul să reușesc într-o partidă să capturez pești mai mari, pești mai mulți, dar mai mari, să reușesc să prind un pește mai îmbrăcat sau un pește mai, eu știu, dintr-o anumită baltă, mai important, dacă am să frecventez acea baltă. De exemplu, și pe lacurile astea mici, pești de 14-15 kg, sunt destule lacuri unde sunt pești trofeu. Da, pești pe care mine mă interesează. Bineînțeles, dacă populația piscicolă din lac are pești mult mai mari, dar atunci peștii ăia sunt mai interesați. Deci mă interesează oarecum la fiecare partidă să reușesc să prind peștii mai mari ai lacului unde pescuiesc. Nu neapărat să prind câți mai mulți pești de dimensiuni mai mici și așa mai departe. Marian Sârbu, pentru a face serul M1 am înțeles că se pune o parte de orez, 2 părți de apă, dar după 3-4 zile lapte cât punem? 2 litri de lapte am adăugat eu. Videoclipul este, Marian, este pe canalul de YouTube, îl găsești. Nu mai știu dacă în descrierea lui am și
și spus exact modul cum se face, dar 2 litri de lapte. Ăsta este modul de preparare. Bun. Mai avem puțin timp la dispoziție acordat live-ului din seara aceasta. Dacă mai aveți și alte întrebări la care să vă pot răspunde. Da, în primul rând vreau să mulțumesc foarte, foarte mult membrilor acestor canal care susțin acest da, citeam întrebarea lui Marian. Da, te-am întrebat mai sus, nu ai văzut. Dar eu cred că am răspuns, Marian. Câtă făină de krill se poate adăuga într-un mix maxim? Chiar am discutat pe tema asta. Ziceam că undeva la 100 de grame. Contează foarte mult tipul de... sau cum primești făina. Pentru că dacă făina are mult mai multă carapace de krill, atunci ți-aș recomanda să adaugi mai puțină făină de krill, doar că un punct bun de plecare este de 100 de grame. Contează foarte mult și restul ingredientelor pe care le adaugi. Poți să te duci și până la 150 de grame, dar ți-am zis, contează foarte mult calitatea făinii de krill. Adică cât de multe carapace există sau nu în acea făină de krill. Bun, hai să... Sper că acum mai înțeles. Da, ziceam mai devreme că vreau să mulțumesc foarte mult membrilor acestor canal, celor care susțin acest canal, cei care doriți în continuare să faceți acest lucru. Am mai spus-o pe parcursul live-ului, găsiți și în descrierea acestui live și în descrierea altor videoclipuri și pe canal găsiți tipurile de abonamente, precum și beneficiile lor. Bun. Da. Ce ți se pare mai bun, krill sau halibut? Mircea, ce pot să zic? Depinde cum vrei să folosești. O făină de halibut este mult mai uleoasă decât făina de krill. Krillul se pretează bine și pe apă rece. Halibutul este mult mai bun. Halibutul este mult mai bun la un pescuit vara, pe apă mai caldă. Deci poți să încerci chiar o combinație, de ce nu? Nu poți să zici că este una mai bună sau alta mai... Dacă stăm să ne gândim, uite, krillul pe cât este de mic, oferă balenelor proteinele de care ele au nevoie sau nutrienții de care ele au nevoie. Deci este un atractant bun și krillul. Dar pe apă rece eu mai duce pe krill, pe apă caldă pe halibut. Dacă ar fi să aleg așa. Afectează cumva făina de krill flotabilitatea? Da, păi exact asta spuneam, Marian, că dacă adaugi prea multă făină de krill sau dacă făina de krill are o cantitate foarte mare de carapace, atunci, bineînțeles, bălesurile tale pot deveni flotante. Absolut. Absolut, bineînțeles. Asta este principala cauză pentru care nu poți adăuga o cantitate foarte mare de făină de krill în mix de boiles.
Făina de crilă, nu știu cum o vezi tu de grea sau la ce te referi grea, la densitate, pentru că, uite, Mircea, dacă făina de krill are sau în făina de krill este prezentă foarte multe carapace, ea poate avea, sau tu poți avea probleme cu bila la flotabilitate. Adică bila ta poate să devină pop-up dacă adaugi o cantitate foarte mare. Da. Bun. Deci am scris tot greșit. Da, e ușoară, vrei să spui. Da. Da, asta așa este. Da, este ușoară. Bun, ce să mai spunem? Ultimele 6 minute din live. Dacă mai aveți vreo întrebare careva, să vă răspund cu drag. Dacă nu, da, o mică gură de apă. Da, făina de krill este o atracție bună în orice nadă, bineînțeles. O sursă bună de proteină, are undeva un 50-60% din ce rețin eu proteină. Da. Bun, dacă nu mai aveți și alte întrebări, cam asta a fost teoria chemorecepției. Sper că ideile ce am vrut să vi le spun prin această teorie sper ca ideile ce am vrut să vi le spun prin această teorie să fie ajuns la voi, să fi făcut înțelese de către voi. Ce pot să vă zic? Hai să mai răspundem o întrebare la Mircea. Deci mai bine să ții micropeletele și prafurile în găleți, nu în pungi pentru că muceghezi. Da, în pungi, dacă vrei să le ții în pungi, Mircea, atunci îți recomand să le videzi. Stau mult mai bine, dacă nu, ține-le în găleți. Vezi modalitatea cum îmi țin eu băresule, cum le păstrez. Lasă puțin capacul deschis, să intre puțin aer, o să fie o puțină circulație a aerului și eu zic că nu o să mai ai probleme cu mucegaiul. Totodată să le țin într-un loc unde umezeala este mult mai mică, să zic așa. Bun. Mulțumesc încă o dată tuturor de prezența pe live. Vă doresc sărbători frumoase tuturor, un an nou cât mai bun, plin de bucurii și ce pot să zic, să ne vedem cu bine, sănătoși la anul pe un nou prezent live. Vă doresc o seară frumoasă, o săptămână frumoasă în continuare și să ne vedem cu bine pe data viitoare. Vă salut! Mergeți la pescuit, bucurați-vă de natură, bucurați-vă de fiecare pește. Vă salut!